Da. O ieșit ea. Wow, băi, arată foarte bine. Da, e Bucovina, bă. Dai seama la cât. Dai mare, dai minut, dai dreapta, dai dreapta. E superbă, bă. Ce doliu, mă, Marco? Nu mă bag. Bă, sper să facă și a mea așa. Așa e și mama la mea, bă. Dacă mă bag la ea, mușcă. O filmez, bă, și le arăt la niște crescători din Suceava, care sunt prieteni cu ei. Asta chiar e faină. Doamne, Bagă-te la ea. Eu țin mașina acolo până... Da, hai că o trag acum.